acord cu această practică, respectiv cea a încasării de comision de la furnizorii noștri. Noi, wedding plannerii, nu suntem agenți de vânzări. Ok? Nu, asta este jobul nostru. Agentul de vânzări, asta face. Ok. Noi nu revindem produse și servicii. Dacă vrei să le revinzi, le treci prin firma ta, pui adaosul care trebuie pus, mirii vor fi conștienți de acest lucru, evident, că nu poți să-i dai la același preț cu care ai luat, și dacă sunt de acord să plătească în continuare, să-ți achită o taxă, un fee de planning, atunci, then lucky you. Dar altfel, nu este corect nici față de ei, nici față de furnizorii noștri, echipa noastră, că până la urmă asta este ideea. Da? Noi la fiecare eveniment suntem o echipă cu furnizorii noștri. Dacă nu facem echipă cu ei, well, nu avem eveniment. Ok? Deci nu suntem agenți de vânzări, nu facem multi-level marketing, nu vindem Avon, Oriflame, nici nu știu dacă mai există, by the way, nu vindem produse de genul acesta. Ok? Noi oferim consultanță. Noi oferim consultanță în baza experienței pe care am acumulat-o participând la diverse evenimente. Nu ne trezim peste noapte că vrem să oferim consultanță. Consultanță ca să ce?